Ce părere ai? Și aici dai și zoom și ce vrei. Ce părere ai că dacă cumperi de la companii de alea mega gigante, cum poți să rotești caractere? Da, aici unde rotești? La skins acolo? Da. Cu mouse direct. Mamă, ce pelerina mici prost. YouTube, bine ați venit la Aragami. Cum ar să fac așa ca un idiot? The other day that's falling me. Pare cringe. Vezi că a început filmarea, băi. Falling me. Da, mă, sistemul ăsta e mișto, Hai. dar ce e asta cu toggle like? Când o să fie bezna așa o să arătăm? Cred că da. Nu știu. Deci story, EU, multiplayer, host, fii atent. Private, invite. Nu cred, bă, băiatule. Ia vezi, ai primit? The never let go. Ce faci, mă? Nebunule. Ce face ăla la baro? Păi și cum adică chapter 1 ready? Stai, am dat start? Mamă, difficulty 1, 2 sau 3? Hai, 2. Mamă, să Pula mea știe. ce e asta, Seals? Astea nu pot să le aplic. Și cum jucăm cu ei, că noi nu știm nimic. Hai că am pus difficulty Noi 2 jucăm ready. tutorial? A început să-mi bag puța. Beware of noise you make. Crouch to move in complete silence. Ce e asta? Vezi că am pus 80 field of view. Cum ne trezim? Cât ai What pus, the mă? fuck? 80. Unde e asta? Hai. Cum ne mișcăm cu aia? Ia, Bă. ia ceva. Ce mi-ai făcut? Că eram și eu la field of view. Aragami. Ce? Oh, mai bă. Ce auzi? Oh, mai ușinderu. Crede cu japanese. Ce fac ăștia, mă? Băi, e așa nice? Știam. Fuck. Mamă, e... Unde ești, vărule, că nu te văd? Ia, stai să mă uit și eu la setări întâi. La, pardon, Salut. la... Ne cheamă aia, nu pot să stau. Vreau să văd dacă se aude tot. Jocul se aude? Mă atrage foarte mult. Da. Tu te O fac auzi? în filme? Eu mă aud, ok, e bine tot. Ăsta filmează. Vrei Bloom sau nu? Bloom. Da, el a lansat on. Nu pare ca așa și ca pe jocurile mari. Uite, bă! Vezi în umbră cum arătăm? Da. Stai. Cât râlă, Crouch nice. Aia, că nu e că... Bă, Ce s-a Bă. întâmplat? ce? Am mers eu mai încolo, cred. A venit pornista aia, o să... În poze pe acolo. Ia, Ce Mico. face? Bă, asta ne-a sumonat. Asta ne-a sumonat, da? Noi suntem un fel de... Eu dau click stânga? Pe cine omorâm, frate? Zi, mă, pe cine omorâm? Nu știu. Ce, noi nu vorbim deloc? Ce am vorbit? Ostasiu. Să-mi dea și mie spelul ăsta să vin eu după ce mor. Și eu știam că asta o să zic asta, că ne omorâm pe cineva. Mi-am venit unii să iau mare? Ce mă, tu trebuie să apeși, sclavule? Da. Cum Nice. adică? Asta nici nu e aici, lol. Mamă, se sigura ai speranță. Până atunci îi fac ea ce vor. Uite ce țițare. Follow me. Țițelitoare. A zis și că follow me. The fuck? Da, aici și Mamă, cum Uite. ce mișto alergi, ești prost? uite, și gardul ăsta. Păi ai văzut ce mișto alergi? Ce e asta? Ei, mete, nu-ți dă tutorial? Am făcut ceva. Ei, mate, tu vezi asta? Bă, da. Ei, mate, any other shadow in the environment. Cum adică any other shadow in the environment? Unde e umbră?
Essence level, if you are low on essence. Mm, Oh, te-ai prins? cum? Ia. M-am dus. Eu nu pot, de ce nu pot? Mamă. Click dreapta. A, știi, să ai drumul la click de te dăm click stânga după. Bă, Cum adică să nu stăm la lumina zis? Când e aia esența? Mi-a luat esența mie, cred. Da, că mi se încarcă la loc, uite. ia auzi. You need shadow essence to use your abilities. Intense light source will drain your energy. You're staying in shadow field. Ah, deci când stai în lumină scade. Stai în beznă îți crește la loc energia. Mamă, e interesant, nu știam că e cu chestii de-astea, că e mai basic un pic. Run, shift, e mai mișto decât credeam, ce dracu. E nice, rău, ești nebun? Adică știi, mă gândeam că ai o abilitate ceva, dar... Era să mor. Ledge, leap? Stai, nici nu mori? Bă, îmi place cum mergem Stă așa. sclavul ăla acolo. Ce dracu e walking-ul ăsta, este un pic. Și că ne dă ceva acolo. Bă, da, e interesantă grafică, ești prost? Nu cred. Ce-i șarpele ăla? Mamă, ne dă o sabie mișto. A game by Linksworks. Ce dracu? Ce companie e asta, că nu știu. Nicio. Da, acum știu. Stai cu Aragami. Mamă, ce mișto i-am făcut F12 la asta, că arată genial. Vererei. Music by Two Feather. Cine sunt ăștia, că nu știu? Mamă, uite cum arată. Vezi că au făcut și partea a doua, dar am zis că e scump ca naiba. E bun rău, Pe da. viitor o să luăm și pe ăla, dai seama, dacă e mișto ăsta. Și probabil e, că n-are cum să cât de shit să fie. Adică am jucat Far Cry 5. Și 6. Bă, He. Bă, 6-le a fost mișto rău la început, dar după aia s-a făcut cam boring. bă, mi-a apărut în cap. Avem sabie, mă? Aoleu, am dat Ofanule. slip prin așa. Ce-i lumină? Ne-a luat asta să facem crime. Mm. I-a omorât familionul. Iauzi. Ce se întâmplă? Ce dracu, cine e animalul ăla? Army of Light. Da, Light și răi, de fapt, cum dracu vine asta. Că Army of Light, dar i-au răpit lui aia familia. Stai, ăla nu ne vede? Apare nou, că noi, ce dracu, sunt invizibili pentru ăla sau cum? Da, întuneric, da. LOL. Cum? Ce-i facem? Space Stealth Kill. Cum vine asta? Deci până la el cum merg? Ce dracu, e lumina? Aoleu, ce se aude așa rău chestia aia, mă surzește. E. Coaie, e prea tare sunetul ăla. Și De nu-i la- dai și tu? Lumina aia e prea tare, pot să dau mai încet? Options. Dă și tu efects. Effects, îl dau la minus 10. Așa l-am dat și eu. Ia, cum se aude acum? Da, acum e mult mai bine. The amount of light around you affects how visible you are. The amount of light around so visible you are staying așa rău. Băule. Tu vii cum le zici. A, deci dacă suntem în beznă completă nu prea ne văd deloc și pe crouch sau cum. Mie nu-mi place crouch-ul pe căcoaie, cred. Că ajung mai Pe greu cu târlă? degetul. Pe câtârlă nu-mi place, da. Eu mi pun pe C sau pe C avem ceva controls. Redefine controls. Pe C avem și o objective, nu mai schimb atunci. Hai. Hai, pe care îl luăm? Cum îl luăm? Stai, pe eu nu văd nimic. Unde e? Eu văd doar unul în dreapta. E unul și sunt mai mulți și în stânga și în stânga unul și familie. Mamă, îl văd pe ăsta din stânga, da. Eu îl iau Dar pe ăsta din trebuie să stânga. plin așa, cumva la umbră, nu știu. Da, stai că e la lumină acum. Ești la lumină. O să-l omor, mă teleportez în spatele lui și-l omor sau nu merge așa? Să nu te vadă prostul ăla. Eu-l omor, bă. L-am omorât. L-am omorât la umbră. M-a văzut. L-am omorât. Aparent e stealth. Păi și ăsta din față? Vedem acum. Eu mă duc undeva mai aproape de el. E mort. Cum dracu iei direct? M-am teleportat și eu și cum ai făcut și tu și l-am omorât după. Ce e Eu am asta? dat fail, eu n-am făcut nimic. Nu știu cum zici că am făcut eu, dar... Unde trebuie să ne teleportăm? Oriunde acolo? The fuck? What the fuck? E interesant cu teleportul ăsta. Ia, aerial kill, omoară-l, ia. Bă, ești prost?
Dar de Mișto. ce pe space în loc de click? Bă, nu știu. Bună întrebare. Ce faci, mă, boule? Bă, Ne vede, stai. Vine să ne caute, că ați auzit ceva. Te caută pe tine și eu îl omor când te caută, fii atent. Nu cred. Hai să-l punem pe click dacă vrei, ia. pula mea, nu știu. Sau nu contează. Pe ce-i pe click e? Nu știu, ia. Controls. E define. Click stânga. Shadow creation. O să fie ceva așa. Wow! Deci nu putem Dar să ce pula mea erau toate butoanele alea? Că părea mai ies pe net. Bă, nu știu, ne obișnuim, probabil. Ce-i patul ăla? Ce, de ce am venit aici? Opa? Ce? Pe cine vezi? Pe nimeni, dar ce e acolo? Ce e aici? Ce e asta? Nimic. Nu mai avem noi treabă. Poți să mă urc pe clădire? Da. adică? Salut. Și ce facem aici? Nimic. Bă, N-ai nu mai voie. văd. Bă, dar e mișto teleport, să n-am mai văzut pe alte jocuri așa, să te teleportezi pe pereți și așa. Ne zice să ne urcăm acolo sus. Ne vede, ne vede, ne vede. Eu sunt pe dark. Am fugit că erau să mă vadă, cred că m-au și văzut un pic. Dar ele să era assassination dacă poți. Nu, că sunt prea mulți. Mă văd alții. Te ajut eu cu unul. I-am dat unul. Hai, că de-aia lui celălalt. Mă văzuseră, dar nu full. Băi, trebuie să stai fix aici. Păi Că da, dar aici e se, umbra. se făcea... Aaaa... Sau în stânga, unde o vezi acolo. Stai, de-aia m-a văzut pe mine. Adică aici, gen. Ah, da, adevărat. Trebuie scoși și aia de sus. Că ea văd dacă îi omorâm pe ăștia. Păi hai prin dreapta pe jos, vină pe aici, pe jos. Unde? Bă, dar e Așa? mișto rău jocul, ești prost, îmi place mult teleportul ăsta. Am mai văzut pe alte jocuri așa. Chiar așa stilul ăsta. Se uită încoace. Mamă. E unul aici. Care e? Mai e încă unul? E unul fix aici, Bă, lângă îl noi. văd, îl văd pe ăsta, îl văd. E unul și sus. Hai, iar tu E pe ăsta sus, și mă duc eu la ăla de Cum? sus. Nu pot să mă teleportez deloc acolo, nu știu de ce. Nu, nu-i bine. Nu pot să mă Stai. teleportez, dar nu știu de ce. Cred că nu-i umbră sau ceva. Du-te și el, îl iau eu pe ăsta. Bă, dar e nice rău, ești prost? Chiar îmi place. E bonkers. Uite, ăsta e un stealth fun, l-au făcut destul de fun, văd. E genul ăla de stealth ca în copilărie, care nu-i foarte greu. Cum le facem ăsta, ră? Îl iau eu pe ăsta și îl iei tu pe ăla de la distanță. Sau îl vrei tu pe ăsta? Îi dai Air Assassination? Cum vrei. Hai, dai, Nu dai. neapărat. Cum dai cancel la atac, la teleport? Nu știu. Fuck. Ce mă, vrei să-i dau aer? Da. Da, dar nu le iei și pe ăla, cumva? Păi da, dar nu știu. Mă vede Te ăla. vede. Trebuie să ai grijă. Nu mai pot să-i dau aer, că s-a mutat. Dar poți să-i omori și din față cu one shot, adică e one, când îi atingi mor direct, văd. Băi, interesant, ia uite tu față ce culoare miștoare. Stai, în tufe ești stealth. Nice. În asta nu poți să te bagi, dar mă rog. Uite, în tufa aia roșie ești stealth, de exemplu. E cum Bă, trebuie. e mișto rău, ești prost. Haide, boys, dar n-avem și collectible și ceva pe aici? Înțeles că e ceva cu collect coins, ce e în partea aia? Dar nu cred. Nu ți le dă când joci așa? Da, nu văd nimic, nu știu. Mișto grafica. Da, chiar e nice. Ce dracu? De ce a apărut o casă aici care nu e... Aici nu ieși când te miști, mai miști un pic o vezi. A, s-a oprit sonorul. A, e ceva story. No weaknesses, Aragami, just the wind. Stai, asta a fost tot? Genul, asta a fost o misiune, bă? Player spotted, minus 300. Ne-au mai văzut. Bă, pula. A, îți dă scor și cred că poți să vezi de la leaderboard sau ceva. No respawn, no alerts, complete.
An enemy will vanish instantly when using shadow, nu știu ce, ne dă, o să ne dea ceva de dispar corpurile. Eu scoie. Collectibles found never detected. No enemy skill, la aia dracu, e cam boring să nu faci. Ăsta n-a venit Sau încă, eu faci. singur. Killing guards makes noise. Mind your surroundings before attacking. Ceva. Your foe sau nu știu ce scrie. Dar cum ne mișcăm aici? Sau de să așteptăm? Ești în carci așa, nu știu. Ce nebunoi cum arătăm. Îți văd fățăul de aproape. Cum? Am mișcat ecranul să ți-l văd de aproape. Cum? Că eu nu Silva Baldo. Schema. Ce e asta? Unde suntem? Cred că nu sunt amici aici. Ia. Ce? Pare asta iar? Ce-i pisica asta? Vulpea cu nouă cozi E aia. vulpe, adevărat. Aia de Naruto. Ce se aude? Ia uite, vorbim. Bă, Asta e. Lol. Asta a făcut ritual, nu știe ce a făcut exact? Ce s-a auzit? Ce, cum adică evaporate? vine Modi. Fuck. A fost și la mine că l-am auzit un pic. The undercloud has Ce mișto să e o statuie acolo, mișto. Ia, fu. Trebuie să o dau eu? Unspent skill points available, ia. Locates close. Ia F1. F1. Doar și ce putem să luăm? Nu avem bani de nimic. Ba da, Shadow Creation. Adevărat. Wow. Any unlit surface to cast shadows? Cum adică any unlit surface? Ce pula? Creezi un fel de... Creezi umbre, nu? Ca să poți să te teleportezi unde vrei, cred. Stai! Ce? Am făcut. Uite. Stai, Shadow creation. nu mai merge? Uite. Ce? Am făcut o tonă, poți să faci o tonă, văd. Dar ți-a din puterea are pe spate, mă? Sau ce? Cred că da. Ia, cât îți ia? Hai să testăm. Mamă, cât de Mult. greu sunt. Păi și dacă creezi doar un pic să mă teleportez undeva? Dacă vreau acolo, de exemplu, lângă tufa aia? Și te duci. Ah, Dar nu dispar, aia e problema. Păi da, faci cât să te teleportezi să pleci. Ce e apa asta aici? Putem să intrăm în ea? Stai, nu putem? Pa bune? Asta e un disappointment. Chiar am vrut. Ce trebuie să facem? Mamă, mi-a luat lumina tot aia de pe spate. Mi-a luat focul ăla, gen. The fuck? Nu mai avem umbră niciunul? Nu mai avem de aia pe spate? Bă, dar îmi place, mă. You try to create shadows and then leap to them, așa? LOL? Bă, ce mișto e, bă. He's lit! The Call of the Shadow. Ce temple? Mamă. Infiltrate It's lit. pagoda? It's lit. Animal? Ce? Ce animal? Da, fuck. Mamă, sunt dinamici în față. Ce dracu? Băi. Da, are treabă cu magia, eu, de animalul ăla. Și vorbește asta, Freshen ăsta. Da, nu știu de ce vorbește încă, cred că trebuie să plecăm. Părea că se termină, dar... Îl omor pe ăsta. Eu o să-l omor pe ăsta de aici. Ce mișto e, place. Și grafic așa e interesant.
Sunt doi Și? aici, bă. Aici Bă. unde sunt eu. Păi eu sunt tot aici, cred. Vezi că unul vine pe partea asta, omoară-l tu dacă vrei. Mai vine unul, bă. Cum adică mai vine unul? De unde? Nu cred Era așa la ceva. tine acolo. Sunt prins aici în mijloc. Nu știu cum să iau. E grav. Stai că m-au prins în mijloc curvele. It's lit. Bă, nu le iei pe ăla. Ba da, dar nu știu dacă am făcut bine. Mă vede. Fugi, vezi că eu mi-am făcut umbră undeva. Ca să mă teleportez, dar nu vine peste tine. Vine peste tine, stai că să-l omor eu. Nu e adevărat. Ba da. M-a văzut altul, mă caută. Mă caută rău de tot, poți să-l omori? Nu. M-a mai Spaltă văzut, parte. m-au văzut 2, 3, trebuie să fug. Am fugit, am fugit, am fugit. M-am Vin teleportat, după tine. m-am teleportat undeva de tot, m-au văzut 3 oameni pe mine. Dar m-am fugit direct după. Vin băieții. Corpse found, trebuie să ne băgăm pe ei. Stai dracu. L-am luat pe unul, stealth. Păi corpse found, am dus, gata. Deci cum dracu car corpul? A, nu pot. Mamă. O să ne dea un skill. Și că dispar corpurile. Când îl folosești. Mamă, ce ne caută pe la tine. Ulu! Ce, doar nu vine unul pe la tine. Câți dracu sunt? 3 băieți? Nu avem nicio șansă. Coaie, dar ce campează acolo ca animale? Nu mai campați, bă. Coaie, ea campează, tu vezi? Nu poți să Da. te joci. Se agită, unii vomită. Aoleu, ăștia-s lipiți. Bă, nu pot să omor niciunul, bă. Păi azi doi și ei sunt doi lipiți, by the way. Opa, s-a dezlipit de unul din ei. Simt că mă strânge orice bandaj. Unul mort. Încă unul mort. Eu am mers în față de tot, i-am omorât pe unii pe aici. Se poate să te prindă. No, nu m-au prins, am omorât doi și am și plecat. Dar cât sunt coaie? Sunt vreo 7 aici. Vine să mă caute, că m-a văzut. M-a prins! Pe mine mă caută unul aici, că m-a văzut. Stealth kill. Își au dat playing tricks mai mai, nu, că eu chiar eram aici. Jocurile stealth mereu ai văzut, zic că ea că e altceva, că e un șobolan, că li s-a părut lor ca un nebunit, că nu știu ce. De fapt tu chiar ești acolo mereu. The undertow that's pulling me. Mai e unul la poarta asta, nu? Poți să mă teleportez în spatele lui? Ce ăla-i dă assassination? Bă, dă-te dracu. Ți-a plăcut? Vezi că i-am omorât pe doi aici, pe dreapta undeva. Pe aici, pe undeva. Ei, așa au fost? A, da, cred că da. Păi au fost mulți, că eu n-am omorât și eu și tu. Poți să mă arunc în apă? M-am aruncat în apă și am murit, cred. Stai, nu-mi dă revive? Că eu m-am aruncat de troll. Am crezut Și că eu cum pot. te salvezi? Eu am crezut că pot să mă arunc. Stai, ce? Eu am crezut că chiar pot. I'm sorry, bro. Cum adică? Am Aveam gândit atins că apa un pic. Te-a băgat? Da. Find the animal. De ce sunt ai? Ce faci mă jos acolo, sclavule? Mă lași bate jos de mine. Bă, te prind ăștia. Gado Talema, Gado Tori, Gado Lo, Gado, Gado. Nu știu dacă e bine So sau when nu. will we see some M-a action? văzut. Au, da, goarna. Oh. Stai, mă. Mă atacă, m-a omorât unul. Cred că vezi că ții one shot dacă te atacă. Am murit. Îți dă one shot. Eu credeam că poți să te bați cu ei, dar nu poți. Deci chiar e stealth full cât de cât. Că dacă te-a văzut, te-ai dus. Trebuie să fugi. Să te ascunzi. Eu? Dacă te vede, trebuie să te ascunzi după aia să te bați iar cu el. Mai târziu. Cu aia, eu nu știam că îți dau one shot, what the fuck. Bă, într-un fel e mai nice că e făcut așa. La ce m-am uitat? Nu știu la ce m-am uitat. Da, ea trebuie să se dezlipească, să nu mai stea împreună. Ca să-i omori. Ah, nice. Nu pot, nu mă lasă. Să sar.
E Și fix vezi sub mine că și te de-aia. vede celălalt dacă sare, oricum s-ar putea să mori. A plecat celălalt mai la distanță. Nu mă lasă să sar, coaie. Ăla așa muie de la joc. Aha. Ăla e ultimul, cred, din față. Coaie, eu am murit de 2 ori random. Deci să m-am aruncat în apă, că am crezut că pot. Chiar credeam că pot să mă plimb acolo. Ce sau să-și faci că... La mine așa a făcut ăla. Și a doua oară am murit că ăștia dau one shot, nu știam. Ia, ce se întâmplă? Ăsta e animalul? Șoroi ăla? Ce-a făcut? Mi-a arătat ceva și a fugit. Da, de ce a fugit? Ce zicea? Hai, gata, jucăm serios, nu mai mor. Că am experimentat, deci ți iei one shot și de la apă mori. Deci mori de la orice one shot pe jocul ăsta. Pe scurt. Uite-l pe ăla. Follow the Raven? Ce? Garen? Ia uite pe ăla, dă teleport în loc să dea direct până la pe aia. Oh, nu știe, e slab băiatul. Ce, mă? Acolo în spate ai folosit mai multe teleporturi, am folosit direct. Dar nu pot sus acolo, de ce nu pot? Ce? Man, what is this shit? Ce-ai făcut, băi, săracule, ai văzut? Ce scrie acolo? Shadow Creation? Ce eu m-am dus direct. Ia scriez eu, ia. Nu pot, că-s roșu. Fă-mi iar. Ce săracul puli. Uite-l. Ce? Ce face ăla acolo? Ia, ce a făcut săracul? Ce-a făcut? Ce dracu e asta așa mișto? The fuck? De ce-s povestirile astea? Că nu le înțeleg. Ia. Și el a văzut toate crimele care s-au întâmplat acolo. Sau ce? S-a rămas traumatizat. Oi, dickhead. Ce? A venit. Moody, dickhead. Uite cum arată, ce dracu, albastru cu roșu? Ăsta o să stea cu noi? Nu știu. Iuși. Cum adică Light Essence? Pe ce noi? Parcă eram Shadow. Deci avem doar Shadow noi, nu? Aici. Dar stai că asta e Light. Înseamnă că ar fi viziunea lui asta. Sau nu e Light? Cred că e Light. Nu, cred că da. Ce talisman e, mă? Ia uzi. Mamă. Pula mea. Nu Toate te speria, Moody. 6 talismane pe ai belit-o, fă mai stai acolo cine știe câte săptămâni. It won't take all night, ba mai durează, fata. Asta crede că scapă în seara asta, ești nebun? Eu îi zic mai are săptămâni și ea. Ce scapă în seara asta? Pe tot îl jucăm? Forever. Și obiectiv că... Exit area, mersi. Wow. Am făcut umbră aici, bă. A, aveam scară, aparent, dar nu că era ruptă. Sau nu murim, că ne aruncăm de Bă, sus. ia sunt amici. Cum adică și m-a văzut până aici? Oh. Player spotted, minus points. Ăla m-a văzut, deci mi-a scăzut punctul de seama. And the undertow that's pulling me. Da, că ăla vine să verifice, dar celălalt nu vine. Celălalt merge random încoace, ăla albastru. Cine îl omoară pe ăsta? Tu unde ești, bă? M-am dus în altă parte să-l omor pe ălalt. Bine, îl omor eu pe ăsta. Și nu pot să-i sar în cap, că așa face. M-a văzut, bă! Nu pot să-i sar, nu mă lasă. Da, cu goarna dacă nu-l omori. Era să dea cu goarna. Mai era o secundă și gata, ne futea seltul. Stai că nu mai am shadow deloc, trebuie să mă încarc. Unde mai sunt băieți, în afară de la sus? Sau Nu cred ce e aici, e lit. Te-ai prins că e lumină și ne văd ăia? Ce cum venim niște moroi în pula mea? Zici că ieșim din pământ așa.
cred. De ce sunt plantele astea? Cred că poți să le colectezi. Poți să sar aici sus. Ăla doar nu mă vede. Oh my god. Dar nu, că e în shadow, nu? Forever. Ia, ce se mai întâmplă? Mamă, ce dracu e în față, bobiță? Doar nu țin amici în față. Ba da. Sunt chiar aici undeva. Eu Doar nu mă vede. Trebuie să-l omoare unul pe ăla de la distanță. Mă duc eu la ăla de la distanță, bă. Hai. M-a văzut. Cred că-s mort. A dat! L-am omorât, dar nu știu dacă a dat sau nu. Dar nu mai e nimeni aici. Uite ceva! F! I wanna spend skill points. Cum facem asta? F1? Uite, avem pasăre. Reven companion cu Rosu. Scout 11 show your current lol. Avem bani să-l upgradăm la 2. N-are cum e genial la 2. Fix location. What the fuck? Yeah, hai să-l facem. Aim at an enemy garden, press Z to mark the location. Nice, Îi uite, vezi mereu, să vezi rămână prin așa. perete, da. E ce mișto e, ești prost? Hai că îmi place ce văd. Recomand. Și grafica mi se pare genială, mai rar așa. Băiatul tati Ce dracu te e dă asta? impresă. Ce-i sus? Ceva nou? De sus. Pe aici trecem? Pe aici trebuie să o luăm, da. Faci mă umbra aia? Care? Asta așa. Nu. Ce-i cu ea? A, te teleportai direct? Am văzut, vedeam o umbră. Aveam bă. hack. Fac? Dar ce se aude așa, ce-i sunetul ăsta? Vântul. Bă, ce e aici? Skill Care-i? point. Nu cred. Și sunt niște morți pe aici, sau ce treacă să ăștia. Tu nu poți să le iei deloc? Ba da. Sau doar eu putem? Ce mă, l-am luat? Ah, să fiecare și-l ia pe lui, nu e ca pe alte online-uri, Da. pe alte co-op-uri. Ah, eu credeam că doar Mamă, unul ia. câte chestii o să avem, ești nebun? Bă, da, dar le facem oricum, văd, că nu par așa multe. Păi da, dar zic că sunt mișto. Nu par multe de Sunt multe. E story, e ceva story, că tu mergeai în loc. Rank, ce? E, pula, never detected, failed. Collectibles Fan 3 din 4? Care dracu? Cum e posibil? Care sunt collectibles? Chiar scrolls, cred. Chiar astea? Păi și cum adică never detect? De ce? Că a dat la goarna la tine? Da. Că la ultimul? Nu. Nu neapărat. Sau? Sau, nu știu, de fapt. All threats killed. Unde ești, mă, sclavule? Ne, mă uitam aici încă. Once selected, gods will become more watchful. Even after they stopped watching. Sau ceva de genul. A venit la rugăciune. Uite cum arăți! Păi, eu de ce plătesc? What up, bro? La mine... Bă, și tu plătești. Amândoi plătim. Stai, ce dracu? Noi plătim? Nu știm asta. Stai, ce? Ne suntem de aia, Shaolin. I don't wanna talk about it. Ce? Nu cred noi plătim, bă. Ne-am ridicat. Bă, nu cred plătim. Ce? De ce ne țipa aia așa în ureche? Mi pare că fugim de ea sau ceva. Cum adică? Avea luăm pe prima acum? Păi suntem săraci puli, adevărat. Ia, fii atent Aia acolo. vrea să scape în câteva ore. Pagr. LOL. Pagr. Păi și mergem la mai mulți? Pac, pe toți, cred. Cum dracu? Păi e prea OP. Ce dracu, bă? Nu pot să văd până acolo, nu mă Da, las. n-avem brazul. În schimb, am dat jos de acolo. Deci un amic chiar aici, în față. Ok. Ce se aude? Ce semn întrebării? Doar nu m-am văzut un pic ăla. Hai de coaie. Abia am ieșit o secundă. Vezi că vine ăla spre noi că m-a văzut. Bă, ăla plutește. Bă, futu-ți morții, mă, de cheater. Coaie, dar cum m-a văzut? Bă, e scripter. Era să te omoare, că vezi, dacă te nimerești ești mor, cred. Dar cum dracu m-a văzut coaie? Vezi că e pe a doua dificultate din a treia, deci... What the fuck? Ce faci acolo? Poți să-l omor pe ăsta de aici? Ar trebui să pot, nu? Da. Am luat
ratat un scroll de la trecut. De unde treacu? Mamă, unde mi-e și eu. Ce? Cum vine ăla ea? E. Ce mișto e asta cu R, ce dracu, asta pare o peca dracu și e bine pe primele upgrade-uri. Pot să-l omor pe ăsta de aici, lejer eu. Era să... Mamă, m-a văzut un pic. În scale din puncte, dacă te vede. Mai sunt ăștia doi și ăla de la tine? Arăg. A, mai e încă unul pe aia, nu-l făcusem în cură. Deci erau doi nefăcuți. Mamă. Cam grav. Dar nu mai avem talisman de la ceva să nu le ratăm? Bă, eu omorâm pe ăștia și ne uităm după, dar cum dracu eu omorâm pe ăștia? Stai că vin. Stai. Bă, el am omorât pe unul, dar problema e că o să-i vadă corpul. Nu-i bine ce am făcut. Dar nu l-a văzut deja. Are semnul întrebării. Trebuie să-l omor cumva pe ăsta, că altfel o să-i vadă corpul dacă nu-l omor. L-am omorât. Că-i văzuse corpul, dar am omorât fix atunci. Cred că au fost toți ăștia, nu? Păi nu știu, mă, unde-i? Uite-l, Lut! Uite-l. Nice. LOL, poate să fie așa pe oriunde. Păi și mai e, oare? Păi că ne uităm repede pe aici. Neanderthal. Bă, cred că ăla era, nu mai văd altul. Nu mai uit pe aici un pic. Na, ăla era. F1, ia, avem ceva nou, avem chestii noi deja. Mamă, câte ne avem? Avem vreo 5, 6, 7, nu știu câte avem de ales. Ce dracu, grand săracă, mi temporary invisibility. Someone could distract. Ah, Shadow Vanish. Gata. Ce e aia? Am apăsat greșit. Make the corpse disappear, eu pe ăla îl fac. Da, press S, lol, să presi pe ceva, nu dispar direct. Nice, ce dracu, chiar e nice. Trebuie să mergem pe aici, bă, cica. În stânga? Era ceva în stânga. Ce? Unde e în stânga? Ce? Ce era în stânga? Fii atent aici. Ce, mă? Uite. The fuck? Lol. Doi retarzi cum ne-am aruncat. Ce e asta aici? Foara asta. Ce? Ah, vorbesc între ei. Le-am dat părul deja, nu cred. Le-am dat și eu la unii. Bă, mișto sistemul. Nasol că nu vorbesc ăștia mai mult, vorbesc doar așa, eleve. Ce? Kadelu. Ie, nișcoleni. Trebuie să-i omorâm cumva pe ea împreună. Ești pregătit? Păi aia doi? Trebuie să ajungem cumva. Păi poți să te pui aici, uite. Și să-l omori eu pe ăla din dreapta? Stai că e unul acolo mai departe. Poți să te va... Stai că pleacă, ce? Aoleu, păi și nu-mi convine că pleacă, că... Eu îl omor pe ăsta, că pare safe. Dar trebuie să nu-i vadă... M-a văzut unul! Nu m-a văzut full, dar m-a văzut destul de mult. Eu am făcut corpul să dispară. E grav, când pe mine m-a văzut unul, nu full, dar ți-am zis. Trebuie să-i fac să dispară acum, nu? Repede. Cum, pe Așa full? trebuie. Nu cred, ce mișto. Mamă, dar durează 5 secunde, ești nebun. Mamă, dar nu mă vede ăla. Păi și sângele ăla de pe jos ce zice? Pula mea, și spar capul, nu știu. Am mai făcut pe unul cu R. Nice. Păi eu o să-l omor pe ăsta din dreapta. Eu nu-s la umbră, legit. Trebuie să plece ăsta de aici să-l omor. Știu cum putem să fac. Ia că-mi creez umbră ca să mă teleportez în spatele lui. Na, nu-l mai omor, că mai e încă unul în față. L-am văzut acum, i-am dat detect de la Mark, cum dracu îi zice. Să-l omor pe ăsta de aici de jos, bă? Sau-l omor tu? Păi mai e unul. Sunt 3, văd, dar... Îi omorâm pe ăștia 2, bă, de aici, din dreapta, vin aici.
Bă, păi se plimbă ăsta, s-a dus la dracu. Eu l-am omorât pe unul. Care Ce faci, corpul? omoară-l pe ăla, repede, dacă la tine. Care? Ăla care se vine spre mine. Nu pot. Cum ai că nu poți? I-am Mă luat corpul. teleportez. I-am luat corpul, bă. Las că i-am Și mă luat și corpul. vede. Las că i-am luat corpul, nu mai contează. Așa. I-am luat corpul. Și mai e unul aici undeva care văd că se duce... Aoleu, ce dracu, unde se duce la boss? Oh, shit. Ăla merge mult rău. Până una alta e loot pe aici? Ce părerei? Vine ăsta înapoi aici, care își face tura aia de 3000 de metri. A, și știu cum îl omoră, teleportez în tufa asta. Pe aia creezi și aduc eu. Acolo, vreau să fac clădire. Bam, 3000. Mai dau marcă unul. Mai dispar corpul. Haha, like a bitch. Vreau și eu să beau apă, ia stai un pic. Mă pun aici să mă ascund. Ăsta-i singur? Nu văd. Tu ce cauți în stânga acolo? Stai, mai avem și acolo zonă? The fuck? Cum adică? Oricum trebuie să fie un scroll și aici, zic eu. A venit asta să-mi vorbească și m-am băguit în niște lemne eu. Ăla e exit-ul cu aia. Nu mai pot să scap, Denis. Cum adică? Am rămas aici. Cum adică? Și mă și prinde. M-a prins pe mine, nu, pe mine m-a prins. Cum adică ai rămas acolo? La ce mă uit? Păi și nu poți să te teleportezi undeva? Ia că-ți fac de asta pe jos. Stai. Nu Ia. pot să fac nimic. Cum căcat? Sunt băgat prin lemn. Ia, dacă spun de asta pe jos... Oh! Ce? Am dat pe râle și m-a aruncat. Ce? Ce că... Bă, ce dracu e zona asta pe unde iau eu? Ia vino. Trebuie să învățăm să fim șmecher cu aia, să omorâm, să stară corpul după pac direct. I-am făcut pac până eu. Da, dar fără să ne vadă, știi? Gata, fără să ne vadă. Trebuie sus la ăștia să mergem, deci e unul acolo. Vezi că ăla care e mai în dreapta se duce mai în dreapta de tot. Are un traseu, merge mult în dreapta. Și eu pot să-l omor pe ăsta de aici. Păi, pula mea. Nu știu. Bagă-te dacă vrei. Eu l-omor pe ăsta deja. Ia, tu-l dispar pe ăla eu pe ăsta, Fanny. Deci acum cu aia, dar nu e un scroll pe aici? Ar trebui să fie un scroll, nu? Nu e unul pe zonă sau cum e făcut? Nu știu. Că n-am găsit nimic, nu știu. Să mor să ne unesc. Where is the fucking scroll, mate? The Undertale has fallen. Stai, deci sunt două porți aici, sau e doar una? Mai e una și pe partea asta. Ce-i sus aici? S-a salvat că am mers eu aici. Deci sunt două porți și la tine și la mine. Pe unde trebuie? The fuck? Nu înțeleg de ce sunt două zone. Shrines? Îmi scrie ceva mie că m-am dus aici. E zonă nouă aici. Shadow techniques have limited... Shrines? The dots on your cave represent the remaining... Cum adică? Care? Păi dar noi n-avem tehnic. Sau avem? Stai Nu cu știu. aia, tu ești peste poartă? A. Am dat fâ la shrine, bă. Unde ești? Peste poarta asta. Da, dar noi n-avem puteri pe să facem pe F1, nu? Ceva, cred. Noi n-avem defensive, nici offensive tehnici făcute, lol. Trebuie să le facem pe, dar n-avem scrolls, ne trebuie scrolls, n-avem nicio abilitate noi. Că ne-am făcut la Aragami acolo, noi 4 dale, 5, câte drag am făcut. Ce e aici? Cum că te-ai ajuns acolo? Stai, cum ai sărit peste partea acolo? Pe sus cumva, nu știu. The fuck? Eu nu pot. Jumper, mi-a dat ceva. Bă, hai, ăla e cheater. Ce dracu? Cum ai făcut asta? Nu știu, eu îl omor pe ăsta, sper că nu e altul aici să mă vadă. Te vede Fix asta s-a cineva. întâmplat.
Da, eu nu pot să sar unde ai sărit tu, nu știu, nu mă las. Nu știu ce ai văzut tu. Bă, e un amic în față acolo, stai aici. Hai că nu mă vede. That's lit. Ce se vede? La pasta mori. Au, ăla e inamic. Mama, bobiță, bobiță. Aolo, dar nu mă vede la de jos. Stai să-i dau R ca să-l avem pus. I-am dat râd ca să-l avem pus. Bă, e nice, chiar îmi place sistemul. Vine unul, i-am dat râd să-l avem pus. Se vede? I-am dat râd să-l avem pus. Am imit. Bine că la mine sunt 5 proști în pula mea. Câți dracu mi-au băgat? Mama, eu nu l-am văzut pe ăsta. Ce s-a auzit? Un fel de maimuță, da, e. Dar nu m-am blocat, era să mă blochez undeva. Păi, la mine sunt prea mulți. Mama, era să fac o greșeală. Da, e gravă. Eu l-am omorât pe unul când era altul destul de aproape. Mai e încă unul aici, sunt foarte mulți peste tot. Jumper, cine mi l-a dat și mie. Bine că l-ai omorât pe ăla, că era grav ăla. Da, ăsta e sus, ce-i cu el? Poți să-l omori? Stai, că sunt prea la lumină eu. Las că nu contează, că l-am omorât pe ăsta care mă deranja. Îl iau și pe ăla de lângă apă. Că e ultimul rămas. Poți să-i dau de la aer? Te vede. Cine mă vede? Sau nu? Ce la Ăsta de minte? sus. La minte. Se uită spre tine, pula mea, nu Dracu, știu. la mama dracu, n-are cum să mă vadă aici. Le-am făcut aerial. Stai, pe aerial kill îți dă puncte în plus? Nu, tot 100 cred că scrie. Bă, cred că sunt toți ăștia, dar ne trebuie scroll, nu e niciun scroll nici aici, n-are cum. Nu, i-am ratat scroll-ul, n-are cum să nu fie nimic aici. Ia, Eu mă duc să le caut. eu am găsit. Da? Sus undeva. Și aici în spate nu e nimic? Adevărul e că eu am fost peste tot și n-am văzut nimic. Cost 2 la unele. Stai că la apa aici n-am fost. Am găsit vino o să vezi unde e un scroll, că trebuie să vezi că e genial. Păi și... Păi și ăsta? Ia-l, ce vrei. A, trebuie să-l iau și eu după. Trebuie să le zici tu. Trebuie să mi-l arăți. Vino să Hai că vezi. știm să ne întoarcem pe ăștia. E genial. Chiar mă gândeam la apă, nu e niciun scroll, dracu. The undertow that's falling. Sper că nu mor. Uite-te unde e un scroll, eu nu știam că e o cameră aici, dracu. Genial joc. Mamă, și pe ne facem skill point-uri. Hai să-mi iau și eu pe ăla. Ăla aș face fără mine, nu cred. Ia. A, stai. Ce l-ai retard? Cum să te bătezi acolo sus? Hai că da. Ce, eu merg într-o parte, într-o parte? Unde era mă ăsta de aici de sus? Pe aici undeva ai mers, nu? Nu cred unde era un scroll. Ce? Ăla Te-am mă păcălit. acum. Bă, unde te-ai dus? Sclavule. Ce? Stai aici. Nu pot să sar. Yeah. Hai că ți-am dat cu de la. Let's go. Da, dar eram roșu și de... Ca cocoș. Hai că am luat două, nu știu câte ori mai fi în level, dar probabil mai sunt vreo două. Ce skill point facem? Ia. Ne trebuie și nou. Mamă, câte avem. Un offensive, da, avem și noi un offensive. Draw away with shadows. Ce dracu să astea așa OP? Aia cu blind e mișto, că le dai blind și pe aia alegi spray sau cum. Place a trap that can be recurred to dispose. Ce dracu, cum adică? Ce să astea, boss? O iei tu pe una și o pe alta, ești nebun? Și ce luăm? Nu știu pe care o vrei eu. Păi doar două poți, nu de la ofensiv. Pe ce, de alea vrem? Păi să ai și una de atac, nu? Și pe aia luăm și defensiv. Eu merg la Ban Moku. Civilier vai registru, alt.
Ce retardat. Ce idiot. Eu vreau Kurosuna. Ce e aia? Era țărăca da. mi temporary. Păi nu știu cu aia ce să ne luăm. Ce vrei? Ne luăm fiecare ce vrea sau ne luăm? Eu mi-am la banmucu. Da, Ce s-a auzit? Ce? Mi s-a părut că țipa caracterul tău, ca și cum a murit. Nu știu cu aia, hai, ce vrei să ne luăm? Ne luăm de Hai. random sau ne luăm la fel? Ne luăm random. Hai, eu mi-am luat banmucu. Bine. Nu mi-am luat că mi-a apăsat butonul greșit. Can be triggered with... Eu mi-am luat Kurosuna asta. Cam shit ăsta ce mi-am luat eu. Mamă, ce face ăsta? Coaie, dar trebuie să iei și o abilitate, un ofensiv. Nu ai nicio abilitate. Și ăsta ce are? Păi și cum fac abilitatea? Stai, cum o folosesc? Că nu știu să o folosesc. La a mea pe E. Păi nu-mi scrie. Pe E e la a mea. Alo? Cum adică? Nu scrie pe ecran. Tu ce cauți acolo? Sau acolo trebuie? Cred. They're canceling you. Trebuie poarta aia, de fapt. De ce pare că cade în apă? Nu trece de poartă. De ce? Că e unul care e chiar acolo. Poți să treci. Nu mai e. Aoleu, vorbește aia acum, nu se l-aude. Ce vorbește cu ea asta? Nu vede? Când sunt ăștia de aici, ne fut în cur dacă ne prind ăștia. Mai rău decât pe ea. Ce părere ai? Coaie, dar ce-i cu ăștia așa mulți? Coaie, nu știu Le iei să pe ăsta, folosesc le iei pe ăsta, le iei pe ăsta? Care, ăsta de aici? Da, și o iau pe ăla, repede. Hai. Păi Și ce se dă-i vadă? dispose. Nu cred că am timp. Încerc. Vine unul. Ba nu vine. Da, eu nu stealth aici? Cum adică nu stealth? Ba da, aici sunt. Păi eu aproape că pot să-l iau și pe ăsta, dracu, în ritmul ăsta. Cum dau cu abilitatea? Denis? Nu știu, că nici eu nu știu cum. Prese! Nu ne-a învățat încă, sau nu știu. Zicea. Nici mie nu mi-a zis ca lumea. Eu l-omor pe ăsta, că e moca. Vine unul spre mine. Ce? Uite-l pe ăla. Mă vede unul. Se uită spre tine. Vine să investigheze și o să vadă corpul. Nu, e grav, omoară-l pe ăla repede de la tine. Nu pot. Și eu o să încerc să-l omor și eu pe ăsta. L-am omorât pe altul, nu pot. L-am omorât și pe ăsta, gata. Păi ăsta da. eu de ăla vorbeam, da. Te-ai văzut. Știu, dar eu îi dau dispose la ăștia. Ca să nu Vine. Nu, că le dau dispose, stai. Mama, le-am dat dispose și m-am ascuns ca o pizdă. Ce se întâmplă la ce mă uit? Ce dracu făcea ăla? Și mai e un singur prost acolo? Cum adică? Nu știu, nu sunt sigur. Dacă nu-i singurul. Cu aia, dar abilitatea aia blană cum o dau pe E? Ia să încerc eu cum mă duc pe prostul ăla. Sper să nu cad în apă să mor. Cum ai pățit tu. Nu merge cu aia. Nu merge cu Cum o aia. punem, frate? Acasă dai stealth kill full day să stai pe cât râlând tu în timp ce dai space. Cred. Dacă te ridici de pe cât râl te vede ăla, apare chestia ca și când te vede. Adică am spent skill points. Este o minciună. Am luat eu de aici, bă, un scroll, ia. Vino să-l iei. Și am amint. Un scroll fix aici. Nu-l văd. Aici, lângă vulpea asta. Nu-l văd. Cum adică Sau mi l-a dat. ți l-a dat, cred. Nu apa asta. Păi, perfect. cum dăm abilitatea că eu nu înțeleg cum se joacă. Poate nu ne-a zis încă. Tutorial. Press A to reveal all the enemies around you for a Yeah. few seconds. Tutorial. Press it to throw evil shadow. Bă, Cred că n-avem de-alea pe spate, mă. De la shrine. lol. Poate trebuie să luăm acum când avem abilitate, prima abilitate. Sau ceva. Mai ai vreun scroll? Nu mai văd. Hai mă, că n-avem de la shrine, dar unde dracu e shrine-ul? Ce? Ce? Ce-a făcut ăla?
E drogat? Ți l-a dat? L-am luat și eu, nu știu. Mai Prost. putem să mai facem încă ceva, oh my god. Eu îmi fac Nu mai bine ne facem din stânga, că cum folosim două de-astea? Main. Sau cum e? Păi asta defensiv... Ah. Că nu prea înțeleg. Păi ai loc doar două speluri, cred. Chiar dacă sunt multe. Și? Păi și ți iei una defensiv, una de ofensiv și că aia e. Și după aia le iei și pe tot restul. Și le dai replace. Ce prost. Grants Aragami temporary invisibility reveal nearby enemies. Nu cred, a mea o să le pună Markov de Aragami dacă îl fac la 2. Ah, poți să faci ceva la 2? Dacă îl fac la 2 le pune pasărea aia, păi știi pe R, ca și cum dăm R. Eu nu văd că poți să fac la 2 spelul ăsta. Nu pot. Show all hidden scrolls around you dacă îl faci pasărea la 3. Păi nu putem, dar zic așa. Hai să păstrăm, să facem aia la 3 atunci. Ești Pasăre? nebun? Da. Să nu mai pierdem alea. Bă, ce e? Ce e asta? De noi unde mergem? Care-i locul în care să mergem? Că eu nu mă prind. The fuck? Bă, cine e ăla? Eu l văzusem. Ce? Ce? Ăla Eu nu. Ce idiot! Și că... ăla. Bă, stai, nu-i mai vedeam. Nu cred, Maricelul. Cu aia, nu poți da cu spelul, pe bune? Nu cred, vine Maricel. Dau e pe el, dar nu merge. Ce ăla mă imită? Hai, tu ia-l pe ăla care stă la gardul ăla. Păi nu pot. Ah, Care? Bă, sunt prea mulți. dai dracu, stai. Trebuie omorât ăla care stă la statuia aia. Ăsta. Bă, te vede, te distruge. Dar să ne vadă ea din față, realizezi, nu? Dacă l E scroll acolo, Maricelule. Păi ce faci, boss? Vine Maricel! Vine la tine! Omoară-l acolo, că e mai stealth, cred. Sau nu e? Nu pot, că trebuie să le iei al tău cumva. Păi n-am cum, că mă vede ăla din față. Dacă Păi mă vede ăla din față. Cum dracu, tu ești stealth de acolo, nu cred că te Nu vede. pot, mă vede ăla din față. Mă vede al tău. Pula. Ce ești? L-ai M-a omorât? văzut al tău. Ești retar, l-ai omorât acum? Când s-a mai mișcat un pic? Mă vede Te ăla. vede. Îi vede corpul. Mă duc să-l omor, mă duc să-l omor. Te vede ăla dacă l omori, celălalt. Du-te să-l omor pe celălalt atunci. Nu pot. Nu pot, sunt roșu, sunt cu roșu. Ce mai șmecheri asasini. Got him by the throat. E un scroll aici, și acolo unul? Unde? Acolo, că ai scris un scroll acolo. Acolo e, ăsta e, de l-ai văzut tu. Ok. Putem să facem ăla, eu îl fac direct cu pasărea. Nu cred, grab them by the throw. Nu merge enter. L-am făcut. Pe click. Eu click am dat până acum și acum am dat enter, că am zis că trebuie enter. Mișto. Ce prost, Păi dacă a dat bine, el a schimbat după. Păi da, și scrie enter atunci. Ce prost. Uite! Ne luăm de-alea pe spate, ia. Nu le văd. Și? Unde sunt? Dă-mi-le, bă. Care sunt Maricel? Da, mă, deci poți să dai direct click și click dreapta. Când îți faci umbră, știi? Să sari la ea. Bă, da, uite, bam. A, stai că nu mai am click dreapta. Eu făceam showcase. Oh, ok. Stai că fac showcase, iar uite. Ok. Cum era ăla? Ok, ok. Ce? Nu, negru ăla. Ok. Ok. Hai și pe aici. Ce dracu e în față? Nu cred, Maricelule. Nu cred că avem voie. Sau avem voie. M-am dat cu capul. Cum adică? Uite, uite. Tu n-ai murit. Vino să vezi, vino să vezi. Mama, blinded by the light. Ce părerei? When I wake up in the morning. Deci n-avem that's what voie. happened to me. Trebuie înapoi, bă, la poarta aia. Wow. Dacă s-a spawnat unul aici. Unbelievable. Dar mă, dracu, cum se spawneze ea? Eu mă urmă toți? Bă, dracu. Dar dacă e ceva de colectat, mă, pe aici, nu am uitat noi. Nu, nu e. Nu cred. De ești, bă, ratatule, ce cauți acolo? Tu ce cauți acolo? Eu mă duc la main. Ce? Aici sunt inamici, sigur. Ba, nu. Păi n-au de ce să Ia fie. uite-l. Ce se Stai, ce? Credeam că e scroll acolo. Nu știu cum am dus eu și ne-a băgat în misiune. Ce prost. Nu cred că îl pierde din cauza ta. Ce dracu să le... Nu cu ei. Nu cred, am luat Anal Beats. Fiecare ce altceva.
Eu sunt pe aia. Ce? I-au spart ușa, au venit și au omorât familia. Aia e asta, e asta cu care stăm noi. Uite, asta a pățit ea când era mică. Băi, e ca în alea grave. Fii atent, i-a omorât familia și după aia a dat foc la... A, nu i-a dat foc la casă, ok? Ce? Deci măcar are casă, de acolo luăm de la ea. Ce trăia this again, I felt different this time. Try this again. Definitely different, that was my childhood. Childhood? Hai, tu ești la șosa asta. I didn't expect this. It must be another side effect of the Este prost. So that girl, it was you. Yes, those bears are my father's. Ce just prost watched cu ei, it. nu pot să fac așa ceva. Being murdered by light adepts. Stai prost? Du-te dracu că nu mai fac. Light adepts from the Kaya. Kaya army. No, this was before Kaya. Îmi place că i-a murit la aia familia și noi râdem. Nu pot să citesc, să nu dai skip, că n-am citit din cauza ta. Deci că Am e citit. mare familia la aia și... Mamă, ia uzi, merciless murderers. Uite, murderer, cum era aia, betrayer. Nu e betrayer, e betrayer. Și murderer. Păi tac cu aia, dar aici murder e cuvântul, deja. Și killer, da, nu e killer, vezi? Killers of young and old alike. Sare. Ce le-ai dat? Te oprise. Mamă, ia uzi, shrine-ul pentru părinții. Aoleu, și eu râdeam. Those killers! Ce? Mamă, doar clopățenie, nu cred. I felt the fear, the pain. Sorry for your your loss. Ia mică. Muzica americanii. Te exclamării. Câte puncte. Cum adică? Mersi. Ne facă ea ceva? Da. Thank you. Păi și dacă există partea a doua, de ce l-am luat pe ăsta, frate? Că ăla era 35 de euro. Ei, ăsta cum era fac o 2 calorie euro. retardați? În loc să joace palabele că sunt story? Plus că da, deci l-aș fi luat pe al doilea, adevărat. Uite, am pus alea acolo, așa. Cum adică? Care bă că-ți vor soți? Cine-i prostul ăsta? Eu bă, stați. Bă! Make noise. Ce face mă ăla? De ce trage cu bâta? Ăla e retard? Ăla dă cu lightsaber. Și ăla e Prost. idiot? Dar de ce nu vine? Eu aia nu înțeleg. Dar tu unde ești? De ce îți pare că ești în piatră băgat? Ce cauți acolo? Ce stai aici? Pe ecranul meu ești pe cealaltă parte a gardului. Ce are mă drogatul ăla? Nu știu ce trebuie Trage să în facem, tine, dar că eu e... nu mor și fac până în el. Îți zic eu ce avea, o să-ți zic eu ce avea. Coaie, tu mai ești aici cu mine? Că te va A băgui rău. dispărut. Unde ești? Dishonored. Die while performing a stealth kill. De ce am murit? Îți zic eu. Tu cum te vedeai pe ecranul tău? Normal, mă plimbam. Mă vezi, tu mă vezi la spectate acum? Da, Deci tu te vedeai aici? da. Eu știu unde te vedeam? Mm. Nici nu pot să intru acolo. În teatră, bă. Te vedeam după stâlpi. Uite aici te vedeam undeva. Și ăla Dar trăgea... nu ai rămas băguit. Și ăla trăgea... Ăla trăgea cum în m-au tine. omorât? Că plecasem. Coaia ăla trăgea în tine în tot timpul ăsta, de-aia era băguit. Păi și pula, eu l-am omorât. Ce morții lui vrea. Păi că atât Bă, dar spawnează-mă dracu și pe mine. Spawnează-mă aici. Pa! Îmi dă achievement, că l-am omorât pe ăla în timp ce muream și eu. Cum dracu? Pa! Dar ce Păi, mi-arată? unde dracu fugi? A, mi-arată că ai Catule. murit tu acolo. Păi și poți să-i spawnezi? Nu, dar trebuie să faci checkpoint. Ca să apar. Ia dracu checkpoint de aici. Du-mă dracu și pe mine, te rog. Vreau să-și vreau... Ce s-a Nu auzit sunt, așa? credeam că am venit, dar nu sunt. Bă, Q ai spell-urile. L-am activat și acum, ok. Păi și cum le dai? Nu înțeleg. Păi Ce e, faci asta sus? păi e după. Deci poți să ai câte vrei, de fapt, și le pui pe Q. Bă, da, eu mă dă, mă, vine? Mai s-a făcut. Ce? Bă, dar nu pot să învârt. Ah, ok. Stai. Dacă ții pe Q și ții și pe W să nu poți să-l miști.
Bă, da. Păi da, mă, le echipez, gata, l-am echipat. Și zona e asta. Unde am fost noi atunci? Pentru că nu țin aici. Bagă și sprint. Ia, apasă pe cât să vezi cum se aude când ai că. Știu deja. Nu cred. Plecăm. Haida. Ia. Cum a murit ăla, te-ai băgit în piață. Rank. Ever detected? Cum nu? Scroll 6 din 6. Mamă, moti. Killing cards makes noise, nu știu. Corpses found 0? Player They discover, keep player the next spot. talisman in a cave deep in the forest. Be careful, I've heard many ghost stories about these woods. Summon Corosu whenever you need guidance. Wonderful. Continuă povestea, tu nu ești? Corosu says that keep the night time in a cave deep in the forest. Be careful, I've heard many ghost stories about the woods. Wonderful. Ce faci, mă, acolo? Băi, Boule, de ce te rogi, te mă? rogi? Băi, de ce te rogi, mă? Ia. Văd în corpul tău înăuntru, îți văd oasele. Nu, nici n-ai oase, ești văd nimic. Ok, chiar suntem Shadows. True. Razor de Shadow și Pengu Vigilant. Pengu de Shadow. Ia, ce eu mai- mă... Aoleu. Ce e asta așa mișto? Cum adică el are arc? Shaded Ma. Woods. Păi și noi unde avem? Trebuie să avem și noi șuriceni ceva, o să ne Chapter dăm. 4. Adică ăla dacă nu-l omorâm ne vede non-stop sau cum? Unde e? Ăla dacă nu-l omorâm ne vede non-stop. Bă, Ce? aici ai izlit? Sau ce e asta? Suntem în Shadow încă aparent. Ce e izlit? Ah. Cred că e Shadow până la focul ăla. Disable the light barrier? Ăla e homosexual? Cum mă vede? Aoleo, aoleo, Cum adică aoleo. disable? Doar nu mor aici. Sunt în Shadow, nu are cum să mă vadă. Ba da, te vede, trebuie să vii repede aici. Ce? Păi și hai să trecem repede în stânga și eu omorâm pe aia lui de pe jos. Că nu ne vede Nu ăla, pot, că nu? mă vede deja. Vino dracu pe Uite, aici. uite, mă vede! Vino pe aici, ratatule. Hai, tu ăla din dreapta și eu pe ăla din stânga. Nu, că eu îl omor pe ăla de sus. Bine, hai du-te la ăla de sus. Eu le dau Dar cu cum? abilitatea. Le dau cu abilitatea. Nu... I-am dat cu abilitatea, nu cred. Ești te vede ăla. Mă omoară. M-a omorât. Fă-te în gură, Dragoș, că n-ai făcut nimic. Ai stat după bucocul Te-ai ăla. băgat prea direct, Tu-s prostule. bucocul, mă, tip. Pentru că am dat ei și am crezut că eu omoară pe amândoi. Dar n-a mers. Mă, scanează ea din cauza ta. Tu ai dat V, ești prost? Sau pe ce dracu apeși? Ce vă? Ai apăsat pe ceva. Nu-mi dă vă. Ăla, cine dracu Acolo trage? trebuia disable de light barrier, nubule. Erai lângă ea și te-ai ales să te bați ca un Păi am prost. crezut că e altceva. Da? Tu te întorci de disable. Nu pot. Mă distrug ăștia, nu vezi ce face ăla sus? Ăla e camper de la handicapat de pe PUBG. Și trage în continuu, fără logică. Coaie, era umbra acolo, cred că puteai să-i dai disable. Sau nu era? Du-te în morți, mătii, cum mă vezi? Geiule. Ce dracu? Ce dracu e misiunea asta? N-are cum. Mi-a dat achievement, n-ai făcut-o aia, dar nu știu de ce. Make a guard suspicious 3 times in a row, mi-a dat mie achievement-ul. Cum adică? Dă disable aia repede, că rup. Nu pot. Că trage San Goku în mine. Futu-te în gură! Sun. Sunt morți. Cum adică acolo n-ai beznă deloc? Mamă cum stă ăsta, nu cred. Ce dracu e asta așa greu de n-ai bai beznă? Bai umbră. Nu mă lasă să fac umbră. Păi nu ai de la am călcat. Stai că la de sus nu te vede aici. N-are voie San Goku. Și acum tu duci și scoți lumina de acolo și nu te mai vede prost. Ia se și te vede ea. Stai că râd. Și eu puteam să dau disable, am și vrut să dau, dar nu știam ce e. I-am dat smash. Achievement, lights out, da. Ce noob ești. Tu timpul la mea. Ia uite-l pe ăla, mamă, îl distrugi, nu cred. Ia mă, căcatule. Ce dracu e la Aladino ăla de arată așa? Ce are fața așa ca Aladin care Tu când pula mea apari? după partea aia. Unde morți, mă, ești?
Da. Mersi. Bă. N-ai venit? Nu sunt. Fii atent, o să apar. Ce? O să apar, nu cred. Hai că am murit de draci și m-au luat. Am apărut. Nu o dai cu mine. I-a distrus casa. E un scroll aici. Eram sigur că de-aia am venit. L-am luat și eu. Că doar nu-s prost. Ce Doar n-am murit, am intrat în țepii aia. M-am teleportat în ei. Dar aici se ține harta, bă. N-ai voie acolo. De-aia m-am țepat, mă, că se ține harta, n-am voie acolo. M-am țepat la bani. Unde mai sunt băieți? Mă, și mișto arată. Disable the light barrier. Uite, ne arată tot pe hartă, scrollurile, tot, că am luat aia. Pe ce, pe C? Nu cred. Și că pe hartă? Da. Stai, știi ce m-a apăsat pe mâini, s-a întâmplat ceva. Pe C și pe mâini aceeași chestie. Bă, iar e prost de la cu arc? Trebuie să scoatem light barrier. Unde dracu e ăla? Ar să ne vede ăla și ne fute în cur. Care? Că-s două, cred. Sunt două, bă. Moody, nu! Moody! Dar nu te-a distrus. Nu, am făcut și kill și nici nu m-a prins. Coaie, Și am atins și corpul. Talema. dacă mă duc eu peste la sus... N-am cum, că sunt prea mult jos să mă vadă. Păi vezi că e grav, că eu nu știu cum să joc așa ceva, pare prea greu pentru mine. Stai cui. Coaia, alea de barrier, te-a văzut Nu ăla vede. un pic. Coaia, alea de light barrier sunt două, tu vezi cât de grav e? Cum dracu le scoți? Plus că degeaba le scoți, că aici te vede oricum. Cum adică te vede oricum? Păi, uite, alea care au foc nu poți să le scoți. Tu când ai E, light da, barrier- dar nu te mai vede ăsta peste tot, cred. Bă, da. Sau urc acolo și nu mă trășesc. Hai că-ți Ce fac, asta am vrut eu să fac? îți fac eu de-aia sus, ia, urcă. Nu pot. Nu merge? Ne-a trollat jocul, nu merge. Du-te în gură de joc. Vine unul aici. Bobby Bobescu. Ce? Coaie, cum dracu îi facem pe ăștia? Ăla sniperul ăla se mișcă, bă. Mișcă în două părți. Când încoace, când încolo. Și când duce Am încolo, văzut. îi omorâm pe ăștia de aici. Cum adică? Ce faci acolo? De ce trolezi? Vin și eu să trolez cu tine. Păi și eu l-omor pe ăsta de aici, repede. M-a văzut Ești, unul. mă. Îmi pare rău, n-am cum să te ajut într-o așa situație gravă. S-a făcut tot, nu știu cum să zic. Am murit. Când a murit și el, mi-a dat și mie achievement-ul. Die while performing a stealth kill. Am distrus ceva de light. Mamă, ce am trollat rău de tot la faza asta. Ce mi se pare funny că Arcașul ăla începe să tragă direct ca un prost mereu. Când el nu vede nimic. Da, Ce dracu da, trage? nu știu de ce trăgea așa. De ce 3 coaie? Prea mult pentru primul nivel, cărcaș. Puța mea. Cum adică? Oh. Ce faci acolo? Ești prost? Ce ăla a avut lac? E skill, nu-i luck. S-a oprit ăla, dacă nu se oprea erai mort. Ba nu, că uite, tu când dai conceal body îți face și o umbră pe moment. Bă, tu, dar te vede dacă ești în fața lui, cred. Și eu sunt mort acum tot timpul ăsta, nu cred. Păi și cum să fac oaie, Bobescu? Să te Dă-le ajut? părâla aia să-i vezi. Ban Mocu. Dă-le cu abilitate, adevărat. Nici n-am văzut pe ăsta. Păi și eu dacă-s mort, eu cum iau scroll-urile, dacă sunt scroll-urile aici, să mă Cum te joci? Care ești tu? Trebuie să mă viu și să mă întorc. Coie, câte mâini mi-am luat. Așa. Coie, tu uneori vii direct, hai el pe ăla! Direct ca un prost, în loc să faci dracu plan. Aș fac și pe tif.
M-a văzut, gata. A dat cu goarna. Păi, cum e dacă Aia trebuie să aud eu. Eu te pot să cer de la ăștia, mă. Gata, m-a văzut. A dat cu goarna. Ce face? De ce ilumina așa mult aici? Arigato. Doamne, ce lac a avut să nu cred. Ăsta pare joc de speedrunner. Să vină aia cu speed acolo, știi? Adevărat. Păi, nu merge abilitatea. Cum pula mea se dă? Nu cred, Sangoku. Sangoku, stai o băi pe toți. Mai ai unul, dar ai doi în stânga. Păi aici ce mai e? Veni Moody la mine acum. Cum ajung la prostul ăla sus? Că eu nu înțeleg. Ia uite pe ăsta, pro player. Păi, dar eu nu pot să te ajut? No, trebuie să te duci în zona nouă ca să mă învii. Ăla a Uite găsit. scroll. Mi se face rău. Ce? De ce? Nici nu-l iau încă. A, dar îl văd pe cât de fapt, sunt prost. Acum are realizat că le vedem pe toate. Și că mi se face rău și noi de fapt... Le vedem mereu, am uitat de asta. N-are cum. Ăsta trolează, nu cred, mă, îmi trolează meciul ăsta. Ești prost, ești mort. Păi și da, mi-i trolezi. Când în loc să măcar îi trolezi, mori. Tu ești bun. Pus umbra. Și lasă pus în umbra aia de la mort, o secundă. Trebuie pe aici să urci pe lemnul ăsta, de-aia nu te lasă pe oriunde. Bă, și eu m-am gândit când am văzut lemnul ăla, sincer, dar nu ți-am mai zis. Nu ți-am mai zis, bro. Uite-l pe ăsta cât de pro e, bă. Care mă. Ia plutește, ai plutit o secundă, două. Nu. Ce, stai prost? Oh, scuze. Ia-o, bă. Scuze-mă, frate. Stai, ce? Unde ești? Mort. Păi nu, că i-am dat full 1 care era mort pe tine. Lol. Oh, what the fuck? Păi și eu cum da, mă joc băi, acum? l-am omorât acolo și am murit și eu, am făcut și eu aia în achievement-ul ăla. Acum te duci și mă salvezi. Te duci la unul Cum? pe checkpoint. De la nu știe să dea că e dreapta. Nu merge. Ia, ce se ia ăla, că nu eu. Ce pula mea să nu-l iau, că nu înțeleg. Trebuie să mă întorc să-l iau oricum. Dă-mi dracu spawn, te rog eu. Cum? Du-te la următorul checkpoint. Așa. Du-te. M-a spawnat. Ai, Aoleu, să vezi că nu mai poți să te ce întorci să vezi. păpușica aia? E aia mică ce? E aia când era mică. Mamă. Nu cred. Am rămas fără părinți. Și a stat în cave ăsta singură. Ia auzi, ce zice? Mamă. Ia auzi. Ce a zis? Stai, că n-am citit, ce a zis? Inspire me to keep going no matter what. Ce mai devreme? Că e păpușa Nu, pe care... aici. Bine. Ia auzi.
Eu auzi pe aia. Dar e interesant jocul, că tu vorbești cu asta spiritual sau cum dracu vorbești cu ea și colectezi și chestii pentru ea și pe aia le duci când te întâlnești cu ea. La sfârșitul jocului, probabil. Interesant. Eu auzi. Puncte, paranteză, închis, deschis. Eu auzi, eu amicu. Yes. 接続テレビあらまねはよどの池も増えたわらいこ Eu auzi. Adevărat și cu asta de ce e importantă. Aha. A, pe să zică dracu adevărul. すやむ Ia uzi. Să vezi exclamării. Nu, ce a făcut? Era să-mi exclamării. Ah. Wow. Păi și o au pe aia acum pe Empress, de ce nu o omoară? Acum au. Impresia că asta era de fapt și ne minte. Cum ar fi, uite, cu chiloței, pantalonii e negri și drept. Vai, vreau alea din spate, eu stai un pic. Unde ești în spate aici? Și că aia vorbește cu noi, ci că te fă dracu, am treabă. Parcă să cad în apă și mor iar. Era apă aici, nu cred. Nu ești așa prost. Era apă fix aici. Eu nu cred așa ceva. Eu nu pot să mă teleportez? Cu noi ce ești. Nu, că Nu dacă, pot. Păi dacă nu ești în umbră, nu te lasă, credeți. Fii și tu în umbră, eu așa înțeleg. Dar nu pot! Ia mă. Și mai era ceva de luat? Nu, doar aia era în spate, nu? Ia! Bă, e ceva chiar aici, stai. E ceva chiar aici, bă. Săracule. Aici. Aici unde sunt eu? Aici unde sunt eu. Văd un semn. Ia Așa. uite-l. A, da, și acolo e. San Goku 3 unspent. Cu abilitatea San pe Goku, care mă? nu merge, băie. Păi și eu ce să mai fac cu aia acum? A, asta-s level 2 în dreapta, ok. Ne dă kunai. Ce ți-ai fi acum? Nu știu, dar există kunai. Păi uite, pe ceva defensiv, mai am făcut una ofensivă. Ia că-mi fac eu kunai-ul. Cananța Aragami Temporary Invisibility. Ia câte o pasta la tăticul tău. Pe site-ul refilor Shadow Essence become invisible. For a few seconds they become visible when Shadow Essence depleted. A venit mod iar. Fac. Pe aici trebuie, mă? Sau ce semnele astea? Că nu înțeleg. Da, vezi să nu mori. Cum adică? Poți să cazi în apă. Nu cred, mă aruncă Mood din apă. Stai mă acolo. Unde vii? Stai jos. Asta e că suntem mai grași de când era ea mică și era să cădem cu asta, cică. Care coaie că n-a căzut alea, nici s-au mișcat cu ei. Da, ne minte. Că să facă mișto că suntem grăși. Crezi, ne-a prins. Îi cunoaște pe playeri. Ne știe. Avem două de alea deja, nu da fă acolo. Am dat deja. Uite-le pe spate, alea două sunt. Și Fii ai, atent. ai și abilitate desenată. Fii atent, ești pregătit? Ce, îți dai abilitate? De ce pare că ne vede unul din ea? What did you do, you bastard? De ce vine unul spre noi? Mi-a mers eu, le-a dat reveal la toți. Fugi dracu de aici. Se duce să-l vadă pe ăla pe care l-ai omorât tu, nubule. De unde dracu să știu așa ceva? Dă-i repede cu ceva. Ia, că-i dau și lui ăla. Prea târziu. Futu-te în... Am... Cum, n-ai kill? Stai, tu i-ai dat? Ah. Da. Prea târziu, cu aia. Aruncă după mine.
Ia stai mă că-i dau cu abilitate. Ma, am murit iar din cauza ta. Să te fute în gură. Ești prost. Coaie, nu mă mai Că joc. nu-i din Te cauza în mea. gură, l-ai omorât pe la sus. Și? Și te-a văzut ăla Te-ai și i-a băgat văzut și tu corpul. repede. I-a văzut corpul, cum adică? Ești prost rău, bă, eu nu cred așa ceva. Ce idiot mă joc. Ești prost rău. Ăsta a murit din cauza Dacă lui, te eu nu bagi direct ca un cred. idiot mereu. Bă, eu nu cred, bă, că a murit din cauza lui, bă. Bă, eu nu mă mai joc, bă, din cauza lui. Prima dată ai sub tot tu, deci ce vrei? Și cum am mai trollat tu și Eu eu și sunt mă mort. chinui să car. Eu de 25 de minute sunt mort. Coie, cum dăm coie restart la misiune sau nu avem voie? La toată misiunea, dă-mă morți ei. Păi, asta cu Arcașiu, facem iar. Du-te pe dracu. Hai coie, de ce? Să mi-apară mie tăia 3 răcași iar du-te dracu. Hai te rog eu. Ce să-i Nu mai am termin? semn, nu mai am conai. Pot să dau eu, dar nu vreau. Restart checkpoint? Ce e asta? Dar nu mă lasă. Hai. Nu știu de ce. Nu mă lasă, nu știu de ce. Să-ți cunai o mătică. Trolezi. Ce ăla ce ziceți ce cunai pe bune? Ce n-am cum, decât de la Shrine, cred. Ah, am că ți le-ai de pe jos. Da, mă. Dar cum nu mai ai? Că văd că mai ai o de aia de sănătate pe spate. Păi și e pentru Ban Mocu. Ai două Cred defensive, că merge. două ofensive. Ce, cum adică? Da, ai două pentru offensive skills, două pentru defensive, nu? Nu știu. Homie, ce asta la homie? Hey, what's up, homie? El a murit iar. Mersi. M-a băgat ăștia în the sewer. Și-am murit din cauza lui, vă dați seama? Bă! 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 Homie? Coaie, hai de restart cumva. Nu mă Mă lasă. duc dracu să mă omor. Vrei? Nu știu, dracu. Hai, că mă omor să vedem ce se întâmplă, chiar sunt curios. Salut, homie. Ce? Cum adică, la nu moare, la jitter. Ăla m-a omorât și a dat goarna. Ce s-a întâmplat? Ne-a dat de la faza asta, nu cred, nice. Nu cred, homie, și n-am conai din cauza ta? Sau l-am... Le văd pe spate, să ne Cum întâlăm. să nu-l ai? Hai să nu mă mai trolezi. Fii atent, deci îi dau conai la Arcaș. Mie e băguită pe Leina, nu văd alea de pe spate, îmi stă strâmbă pe spate, mersi. A, știu. Ce dracu dai la răcaș iar? Ia să-mi pun eu ban mocu. Vedem Ban, cum merge. spui ban, pe că ți-ai ban, că ești grifăr, Jesus. Dar nu merge, frate. Frate, dar nu merge. A. Ba nu, tu ai dat. Le-am dat ră. Tu le-ai dat, da. まだでフォローするの Fii atent ce-i fac lui ăla de sus. Da. Ce crezi că e? Că scapă tot, o să mă duc peste el. Robin Tot Hood asta mă duc corect. Robin Hood la gay. Tot asta îl omor, Te-au văzut Au doi văzut? oameni, te-au văzut doi. îi dau frumos. Fug jos. Să fie în bafta lor. Fug aici, îmi fac umbră. Eu de ce nu pot să-mi folosesc Vin la abilitatea? tine. Ăia se duc și dau goarna, bă, dar eu îl omor pe ăsta la altul, nu știu. Păi n-au cum. Că l-am dispărut pe ăla. A, da? Ce goară să dea. A, păi și eu îl dispar pe ăsta. Mă, are semnul întrebării unul, repede, trebuie să fug de aici. Și eu l-am dispărut pe ăla de acolo. Eu ce-a venit la să caut, eu doar sânge pe jos. E perioada aia lunii. Nu știu ce se aude. În ăștia Hai, sunt cum îi luăm? bărbați. Că pot să-i dau lui unul cu nai, lui unul melee, lui unul... Bă, am și eu un spell, dar de-a mea și nu mergea, deci nu știu ce să zic. Hai că l-o să de aici și dau eu pe ei. Nu merge eu, m-a mințit I-am dat jocul. cu naiul. Mie nu merge, apăsei și nu merge. Stai tu, ca să meargă, îți dau click dreapta înainte. Ce înseamnă asta? Că îți dau click dreapta, e, nu e direct. Păi de ce? Uite că îi dau și lui ăla, uite-te. A,
Ok. Scuze. Pe pula mea, sărisem deja. I don't wanna... Dar nu vine E ea, dispărut? vine ea pe noi, nu și... E dispărut pe toți? Da. Trage ăla cu săgeți la 3000 de metri noi. Ia, hai sus. De ce? Îmi trebuie ăla. Hai, că-mi iau Nu și mai eu. aveam cu noi. Chiar dacă am doar unul lipsă eu. Deci trebuie click dreapta e la mine. Ia atent că-l omor pe ăla de sus. Sper că nu-l găsește nimeni, da? Dracu, poți să arunci de aici, să-i cide. Tot nu-l găsește. I don't wanna talk about... Bă, tu nu te bați? Nu știu cu aia ce se întâmplă. În săracul pulii, nu vezi? Ia uite-l pe ăsta cu aia ce face. Mai avem scrolls? Eu am un căcat de abilitate care nu merge, fute în gură. Și eu am la Banmoku. Care atrage în mine, că m-a văzut un pic pe bune, nici nu Doar merge cu așa. naiul merge, nu înțeleg de ce. Ia ca pe senul ăla. A, ba merge. Merge cu aia, ești prost. Ba merge, dar trebuie să mă lași tu. Uite, mi-arată. Mi-arată ceva. Ia. Hai mă, lași și șterg. Vezi, mi-arată ăla, ca un vision ăla. Da, îl văd și eu căcatul ăla. Dar la mine nu merge mă abilitatea asta, adică trebuie să fiu lipit de ei sau ceva, ia. Stai că dau pe ăsta dacă merge. Era să mor. Cred că mor din cauza lui Moody. Păi, nu merge. Deci nu, păi, trebuie să înveți cum să faci. Nu știu ce pula mea greșesc, dar îmi bag pula în masă. Ăla stă în light, gunoiul ăla. Hai să vezi ce pățești. Ia mă. Bă, am ratat un scroll în spate, fix aici. Era să fiu văzut. Îl luăm? Stai că era să fiu văzut. Am ratat un scroll, mă duc să-l iau. Mama, unde e, bobiță? Uite unde e scrollul ăsta, că aia nu crede așa ceva. Deci eu nu cred că e aici scroll. Vine mă încoace, unde te duci? Unde e? Nu știu cum pula Unde mea e? ajunge acolo. Cine sunt ăștia? Stai, ce sunt amici aici? Sunt în zonă veche? Nu. Cum adică? Mai fraierit, nu cred. Dar la ce se tot mișcă? Ia mă că dau în continuu. Nu merge cu aia spelul, ești prost. E pe multiple A enemies. mers! Trebuie să fiu lipit de el aproape. Nu știu. E degeaba spelul ăsta atunci. Doamne, ce spel prost. Cine dracu sunt toți ăștia cu aia? Dar eu nu înțeleg unde era scroll-ul, dar ok. În copaci e înăuntru. Păi și nu l-am luat. Păi nu, n-am mers să mă teleportez. Am încercat, dar uite. Păi se intră pe undeva cu uite. Cine mă vede? Nu mergem mă pe acolo, am încercat și eu. A, sus acolo? Da, nu merge, să mergem pe altă parte, cred. Ce e aia sus? Ce? Ce-i flacăra asta? Ăla e drogat. E bug. Hai pe Unde parte. mergem cu aia? Son Goku? Hai pe aici mergem și pe stânga după. Sau aici e main-ul. Nu e Întrebare... acolo, în partea cealaltă, nu e aici. Întrebare... Ce dracu e asta pe unde am luat eu? Cu ce mă ajută căcatul să rezolvă? Deci arcașul ăla e acolo și mai cine mai e pe aici? Oh, ăia doi la ușă, mamă, bobiță. Main-ul e fix înăuntru cu aia. Da, da, da. Cum dracu facem ceva aici noi? Cred că ați mort. Ba nu, arcașul nu te vede dacă ești mai aproape de el. E invers de cum trebuie. Păi, are logică. M-a văzut. Ale! M-a văzut. Sale! Sarmale. Bubule! Fugi Nu dracu, pot să cred fugi în ce mai dracu. băgat.
Nu mai este el, gata. I-am dat și eu ca tine și tu n-ai pățit nimic. Eu am pățit. Cred că-ți mort, da, că nu vedeam de Moody. Ai trollat în pula mea. De prost. Tu ai trollat, nu eu. Și dau el ăsta, fiarent, abilitatea mea OP. Da, că nu face nimic. Cu aia e pentru că sunt doi lipizi. De exemplu, poți să le dai la ăia la ușă. Și nu mai văd și după aia îi omori. Bă, da. Hai dracu să-ți dau T-Bag, ceva revive, nu pot? Hai că te cară muntele aici. Ia uite-l. Ia uite-l cum o dă. The Mountain. Ce? Cum adică stăm fără brandul? Aia a rămas unul la ușă din doi. Dar cu aia, unde să mă teleportez și eu? Doar nu-s doi arcași. Ce pula mea să intri în zona de stealth? あれあらそうね Cu aia ăștia troli? Unde e zona de stealth? Cum adică? Ce s-a auzit? Fii atent, vrei să vezi un pro play? Yeah. Fii atent. Și l-a delete ăsta pe Dimitri. N-are cum. Să uita arcașul spre tine. Fii atent cum se joacă. Eu am uitat că există chestia aia cu care ai dat tu să faci zgomot. Nu cred, ăsta se joacă singur. Ce gunoi! E rândul meu în sfârșit, dracu. Ăsta stă pe loc, dă vânt și omoară pe toți care vin? Pro. Nu, doar nu face ieri. Care are aimbot, arcașii din câte știu eu de să nimerească, nu dai one shot. Dar unde a dat la început? A, ne-a dat de aici. De Băi. unde? Păi, nu știi că pe stânga și pe dreapta trebuia să iei omor din zona zonei. Coe, ia că folosesc cealaltă abilitate, că nu-mi place ghena asta deloc. Adosomec! Pe care vrei să-l omori? Tot știu. Ăla mai de aici. Bine, îl iau pe la distanță. Deci eu dacă apăs să mă fac invizibil acum? Eu mă fac invizibil. Uite, asta e abilitate, în pula mea, nu căcatul ăla. Deci ăla e cu aia, dar trebuie să fie acolo așa, pac, pac. Uite-te un pic la abilitatea asta. Trebuie să fie acolo pe treabă. Ce să mă joc cu rahatul ăla? Doar nu mi-au luat tot. Unde e shrine-ul? Du-te dracu, nu te întorci până acolo. Mi-au luat tot ce aveam. Ce animal ăla se întorce până acolo, eu nu cred așa. Nu e adevărat, nici nu știu unde e. Nu cred că mai merge. Știu eu unde e, mă duc la el Și am acum. dat fail oricum, ne-am dus dracu, gata. M-am dus la shrine, nu cred. Doar nu ești așa prost? E luat deja. Da. Forever. Mamă, nu cred că de bun e ăla. Dar n-ai văzut aia. Dar nici așa ratat cât ai văzut aia. Chiar da! Am văzut-o! Alegi, recunoști că am sărit în fața lui. Mamă, pasa, n-ai văzut-o. Cum face ăla mă acolo? Mamă, ce scheme, n-am mai Nu nici... înțeleg. Pe vremea lui Hagi n-am mai văzut-o pe asta. Aia. Hai pe partea asta că e mai ușor decât pe stânga. Decât pe dreapta. Pe care îl vrei, boss? Pe ăla din stânga. Hai. Eu îl iau pe ăsta. Da, ia-l odată. Ei, nu pot. Hai să intrăm în casa aia și mergem după în dreapta atunci. Pe casa asta, dacă e main-ul. Na, în dreapta e main-ul, nu? Mă, da. Că e light barrier-ul ăla. Aoleu, inamic. Ăla nu știa.
Hai, eu le-am Hai, luat din stânga. dreapta. Dai! Pă, mă, cât de bun sunt. De buni suntem. Am venit să mă culc, băieți. Stai, n-avem nimic aici? Am venit degeaba aici. Ba da, avem scroll aici, uite. Nu cred. Sus, e ceva. Ăla, eu am trecut pe lângă inamic și am alergat și prin fața lui. Mamă, sabia în gât. Eu sunt pe casă, eu sunt pe casă. Uite-te. Ce dracu-i sus, mă, că nu-i nimic sus. Mă vezi? Țară, ca un idiot. Hai să luăm. 2 unspent, dar trebuie 3, nu ca să... One unspent. Ce? Ure, cum bun. Ai dat mai mult pe una, dar i-am dat 2 puncte, tu ai dat 3, cred. Nu cred cât de buni suntem la joc, unde am ajuns. Pe dracu. Ce? Avem intrare aici. Eu nu cred așa ceva. Nu știu cum dracu am văzut în același timp. Aici e main-ul, bă, nu-i bine. Păi și unde vrei? Sau nu ne bagă direct. Păi doar aici putem să mai mergem. Nu e adevărat. Nu cred, Dimitri. Nu pot să mai scot click dreapta. Nu pot să-l omor, dar am spus și nu murea, eu nu cred așa ceva. Mă trollau ăștia. Ce, de ce nu pot să-i dau râlul ăla? R? Am spent, nu pot, nu cred pot să-mi fac ceva nou. Uite, pe ăștia poți să-ți dai tu spelul ăla. Ia mă, hai, care-i spelul ăla, stai un pic. Îi orbești și după aia îi omori. Pur o sună. Hai să ne gândim întâi cum facem. Care-i planul? Tu l-omori plan din dreapta, eu plan din stânga? Stai că eu fac ceva. Ești retard? Bai 2, sniperul se uită până aici. Cum adică? Cum auzi? Stai să nu se mai uite. Sau se uită non-stop. Ah, da, chiar pot să dau pe amândoi. Nu pot să-l omor? Ia. Hai că le dau. Ne vede la din față, fugi. Dar nu da alarma. Trebuie să-l omorâm repede dacă ai cum. Nu. Eu n-am de aia să mă teleportez. Wow. Eu n-am putut să te ajut, că n-am putut să mă teleportez. Trage răcașul la autist. Bă, ce joc, bă, nu cred. Dar nu trage în mine. Nu, te rog. Who the fuck is that? Ce? Ce v-ați bagul ăla? Ce l-a omorât în ce mergea, mai văzut? Ce mea pluteai? Da, la mine mergeam și băgam sabia în el, dar nu băgam nimic. Părțile. Ce trebuie să se întâmplă? Stai, cum adică nu pot să... Hai mă, de ce nu pot să pun balta pulii pe jos? Că e elite area ăla. Doar nu! Unde e foc sau lămpi, n-ai voie să pui. Ma. Mamă. Mamă. Mamă, ce-ți fac, fraiere? Am dat pula în tine, băi, samurai. Ce? Fake, că să-i dă la fake cu arcul, nu cu sabie. Hai că primești Ce, revive ceva? câteva secunde. Ce dracu e aici? Ce-i jos? Mi-e frică. Ce? Doar nu-i scroll acolo, că nebunesc. Cum ziceai tu? Și noi le avem? Noi puteam să intrăm pe aici, nu cred. Era zonă. De unde să știm așa ceva? Ce e asta? Ia. Stai că aici e main-ul. Ah, Bine, o să-l facă, că e, da? A, asta e tot? eu omor aici pe ea, cum adică? Mai e unul de omorât, nu? Su, aride. Mm. Su, aride. Oh. Mai e, mă, cineva? Și Nu știu. aici e barieră de aia, nu? Trebuie să-i iau eu de Doar nu cade aici în rugătul. N-ai voie să faci acolo încă. Păi mă duc și fac dinăuntru, nu? Că doar asta Bine. mai e de făcut. Mai că n-am Ai voie. mail sau ce? Păi da, aia e, main-ul e light barieră, cred. Ah. Băi, eu nu văd nimic când se mor Little bitch. la lumea. What you talking about, little Bobby? Mai avem vreun scroll? L-am ratat? Te-am spawnat aici, e mișto. Și doar nu face ăla, te dracu, eu n-am făcut niciodată, ia de
Ne luăm astea, nu cred. Gata. Pe ce scroll? Că pe că eu nu văd nimic. Asta e că tu erai mort. Got him. S-a dus pe aia, e smart. Și asta. Cum te-ai luat o chestia aia, nu? La care nu știu Adică cum, lower the bridge. la care nu știu cum să le băiau să ajungem. Hai dracu acolo atunci. Ce mai stăm? Hai. Cum a ajuns bă ăla așa repede acolo? Bă, căcatului. Mi-a rupt gâtul, dar nu-s mort. N-are fall damage, n-are fall. N-are, eu știam că n-are, dar am ajuns repede. Băi, și eu știam cum m-am mai pățit, dar... Ales. Na, eram speriat totuși. Exit de aerea? Păi săracule acolo. Vine săracul. Bă! La erbie. Hai, să mă bau. Oh, shit. Eram toxic. Nu cred. Asta era misiunea, de muri fi la sfârșit. Că... Oh. Slab, slab. Am să pula. Slab rău, bă. Hai să ieșim mai continuăm data, ok? Hai. Doamne, dacă continuu, dacă Kills from above can be fast. S-a dus. de aici o să continuăm data viitoare, nu cred. Cine zice asta? Eu. YouTuberii? Nu, zic că de aici o să continuăm data viitoare, efectiv. Cu 2 light barrier, dar le-am față direct. Dacă ne încărcăm șefule. Bă, mă, prima parte de, cum se cheamă, Saragami? Fel de origami. Îl știi? Pe gata, s-a salvat în dreapta, putem să ieșim, ăla e un fel de save, cred. De-aia durează așa mult. Am putut de save? Nu. Deci asta a fost. De aici continuăm data viitoare, bă.